Bună, Fecioară! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem ce urmează în această conexiune a ta, a voastră. Am să te rog să te gândești la persoana ta dragă, să o aduci pe ecranul tău mental, să vezi cum, să îți amintești de fapt cum ai interacționat cu această persoană în ultima voastră întâlnire și vreau și un mesaj de aici ca tematică generală. Pentru tine au venit două pentru tine și am să le iau. Este 6 de cupe, doar iubire, pur și simplu iubire, și văd și 3 de spade care aduce tristețe și izolare. Deci e posibil ca voi să nu fiți împreună, însă în această perioadă, însă să știi că în ceea ce vine înspre tine, în următoarea perioadă, avem acest card faetonul care anunță că lucrurile se vor pune în mișcare cu acest faeton. Atât timp cât reușești să te detașezi și să îți asculți mesajele, download-urile pe care tu le primești din punct de vedere intuitiv cu ajutorul chakrei a 7-a, chakrei coroană. Hai să vedem acum tarotul. Energia ta în această conexiune, ce simți tu acum, conștient sau inconștient, unde ești tu în raport cu această legătură, ce reflectă prezența ta în această legătură. Avem 8 de cupe. 8 de cupe anunță o detașare și am vorbit aici și despre acest lucru, cu acest card justiția, detașare, și pajul de bâte. Dar chiar dacă tu te detașezi emoțional dintr-un anume loc, te văd entuziasmată pentru destinația ta, să zicem așa. Văd pajul de bâte, pajul de monede și asul de monede. Conștientizezi faptul că un nou început cu stabilitate te așteaptă atât timp cât tu ești dispusă să parcurgi pas cu pas drumul pe care tu ai pășit aici. De ce 8 de cupe? Ce reflectă prezența ta în această legătură? De ce 8 de cupe? 9 de bâte. Ați trecut prin multe. Și 3 de bâte. Și acum e o așteptare ca lucrurile să se petreacă cumva. Cu 9 de cupe și regina de monede te văd pe tine aici la baza pachetului. Ai trecut prin multe, aș putea să spun. Acest 9 de bâte este cartea războinicului rănit și cartea care anunță faptul că pe sub podul conexiunii voastre au trecut multă apă, s-a perindat pe acolo și multe lucruri s-au petrecut și cu toate astea încă ești în picioare, încă ești pentru această conexiune, cred eu. Hai să vedem energia celuilalt, unde se află cealaltă persoană, ce simte, ce gândește, cum percepe conexiunea. Tu trebuie să lași ceva în urmă aici. Cum se poziționează celălalt față de tine. Regele de cupe, ca o persoană răbdătoare, diplomată, iubitoare, și asul de bâte și în același timp foarte atrasă de tine. Foarte atrasă de tine. Avem și îndrăgostiții aici. Și pajul de cupe. Poate fi vorba despre un rac, scorpion sau pești sau leu, berbec, săgetător. Văd aici. De ce regele de cupe în felul în care se poziționează cealaltă persoană față de tine? De ce regele de cupe? Regele de cupe este o energie matură, trecută prin viață. Ok, avem o carte și 5 de spade. Și hierofantul. Repet, fie tu, fie această persoană, trebuie să lăsați ceva în urmă.
Hierofantul, puterea și soarele. Poate ai de a face cu un leu, taur, văd aici. Și de ce 5-ul de spade? În felul în care se poziționează această persoană. Pentru că această persoană cu 5-ul de spade vine cu energie de conflict. Spânzuratul. Poate ai de a face cu un pești. Vine cu blocaj. Își dorește acest nou început cu iubire, însă vine cu acest 5 de spade. Posibil pentru faptul că mai e ceva aici la mijloc. Legătura voastră actuală, care este dinamica principală dintre voi acum? Ce vă unește sau separă? Ce se întâmplă energetic între voi în prezent? Ce se întâmplă energetic între voi în prezent? Opt de monede. Optul de monede anunță faptul că fie vă preocupați foarte mult de munca voastră pentru a uita de această conexiune, fie încercați să reparați ceva anume aici. Doiul de spade. Posibil să vă preocupați foarte mult de munca voastră pur și simplu pentru a uita de această conexiune, deși e foarte greu. Pajul de monede. Poate un copil este implicat sau văd și cavalerul de cupe. Ce se întâmplă aici? Pentru că, așa cum știți, parte dintre voi și eu am fecioară pe harta natală, dar nu simt că rezonez atât de mult. Până aici sau aici, porțiunea asta da, dar nu știu. Ce se vindecă în această conexiune? Karmă, lecții, traume sau tipare care se transformă prin această legătură. Ce lecție spirituală sau rană se reactivează și se cere vindecată? Cavalerul de spade. Ce lecție spirituală se activează și se cere vindecată? Și optul de spade. Poate că până acum ați dat dovadă amândoi de comunicare, venea să spun irațională, nu cred că irațională, despre asta ar fi vorba, cât aspră. Comunicare și rapiditate în acțiuni, comunicare din aceasta care nu va ajuta pe niciunul dintre voi, dimpotrivă vă făcea să vă simțiți blocați. De ce cavalerul de spade? De ce cavalerul de spade? Și cumva asta se cere vindecat aici. Magicianul. Poate ai de a face cu un gemeni sau cu o fecioară. Văd și vărsător aici la baza pachetului. Magicianul este o carte a manifestării. Cumva, poate tu ai un anume vis și în ceea ce se cere vindecat aici se cere vindecată maturitatea cu care tu acționezi. Pentru că acest cavaler de spade acționează și haotic uneori. El își face un anume plan, dar e mai nu foarte bine pus la punct. În schimb, acest magician are resursele, știe cum să acționeze pentru a-și îndeplini un anume vis. Și asta se cere vindecat aici. Cumva te maturizezi și îți dai seama că ai toate resursele pentru a materializa acest ideal înalt al tău. Ce urmează între voi, pe termen scurt, cum evoluează conexiunea în următoarea perioadă, în următoarele 2 săptămâni, care este direcția în care merge această relație. Diavolul, poate ai de a face cu un Capricorn și faetonul. Din câte văd eu aici, lași toxicitatea în urmă cu acest faeton.
Și am avut și 8-ul de cupe la tine chiar la început de citire. De ce diavolul? Ce urmează între voi în următoarele 2 săptămâni? Abuz emoțional, poate nu de genul fizic, dar poate fi vorba despre abuz emoțional. Asul de bâte. O atracție puternică mai poate fi aici. Și justiția, un nou început cu pasiune. Un nou început cu pasiune și cu această carte justiția poți să ai în viața ta și o anumită balanță sau un contract. De ce aceste cărți? Ce urmează pentru tine, Fecioară? În mod normal nu am mai extras decât 2 cărți pentru fiecare poziție, dar aici vreau să mai văd anumite detalii. Ce urmează pentru Fecioară și în conexiunea sa? Ok, avem 3-ul de monede, este o carte a colaborării și a muncii asidue și am mai căzut o carte pe undeva pe jos, dacă aș găsi-o. Da, o văd. O văd și atât. Pentru că nu știu dacă voi reuși să o... recuperez, am recuperat-o. Avem 7 de spade și a avut tendința să vină invers. Și la baza pachetului avem moartea și împăratul și regina de monede. Poate fi și vorba despre un trio aici. Dar și o atracție puternică, poate față de un capricorn sau văd scorpion aici, am văzut și regele de cupe, mai vedem și împăratul. Ce mesaj are această persoană să îți transmită? Ce mesaj are această persoană să îți transmită? Moartea vorbește și despre o transformare, dar și despre o încheiere. E cartea cu care am încheiat aici. I want out. Nu mai vreau în această conexiune, ar spune această persoană. Ok. Pasiunea e mult prea mult pentru această persoană și la baza pachetului... Ups! Ce s-a întâmplat aici? Se va schimba acest lucru vreodată. Hai să văd și din visul șamanului un mesaj pentru Fecioară. Fecioară, ce trebuie să știi sau să accepti pentru binele tău superior? Ce trebuie să știi sau să accepti pentru binele tău superior? Fata rădăcină, sinele renegat. Nu știu dacă avem interpretarea în interpretarea acestui card în ghidul oracolului. Vreau să văd mai întâi. Ba da, 56, iar la baza pachetului avem refuzarea chemării, hoțul de vise. Fata rădăcină, sinele renegat, frumusețea ascunsă, nevoia de acceptare și iubire. Fata rădăcină stă tremurând, murdară și goală la baza copacului sinelui. Ea este neiubită, nedorită și evitată din cauza diformităților ei. Nu are casă, ci se adăpostește săpând în pământ pentru a locui lângă cele mai adânci rădăcini ale copacului sacru. Cine este ea pentru tine? Nu cumva această sălbăticiune este singura parte din tine care, reintegrată, te poate conduce spre întregire și spre adevăratul scop?
Exact asta este. Ea este întruchiparea percepției profund greșite asupra eșecurilor tale, care se manifestă sub formă de vinovăție și rușine. Când îi invidiezi pe alții sau proiectezi altă emoție sau instinct pe care ai învățat să-l reprimi ori să-l consideri nenatural, acest sine copil, fără adăpost, plânge după atenție, acceptare și iubire. Vrei să te răzbuni, să îl ignori, să îl dai la o parte, refuzând în același timp să recunoști această calitate urâtă ca aparținându-ți? Ah, dacă te-ai uita în ochii fetei rădăcină și ți-ai vedea frumusețea și nevoia nesatisfăcută, ți-ai dat seama că această parte din tine îți cere compasiune și înțelegere. Această parte din tine s-a născut când ai fost rănit și condiționat să crezi că nu ești întreg, că expresia ta de sine este cumva prea mult sau prea puțin. S-ar putea chiar să fi moștenit această creatură de la strămoșii tăi. Oricum ar fi ajuns acest sine copil să se ghemuiască la rădăcinile copacului tău sacru, este timpul să îl primești în inima ta. Când o faci, tot ceea ce ai căutat se luminează, iar calea ți se evidențiază cu un scop reînnoit. Când ajungi să o iubești pe fata rădăcină și să o revendici ca fiind a ta, acceptând-o pe ea și umanitatea ta, ea se transformă, la fel și tu. Apoi, magia începe să se manifeste din abundență. Caută frumusețea. Foarte frumos și interesant în același timp. Dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași o apreciere și un comentariu. Eu îți mulțumesc și toate bune!